Salutare! Fac un video pentru a vă arăta noul proiect început astăzi. Este vorba de un parter unde va veni gresie, plăci mari. Este vorba de plăci de dimensiuni 120x120, deci foarte mari. Pe acest șemineu va veni gresie. Tot așa plăci mari, 80x160. Toate debitările vor fi realizate la unghi de 45 de grade. Adică tot ce înseamnă colț va veni debitat în unghi de 45 de grade, fără colțare, fără alte nebunii. Aici avem bucătăria, living-ul, șemineu, cum am spus. Urmează să amorsez o scară, care scara va veni din lemn, un hololens, aici avem adezivul pregătit, iar aici avem o baie cu duș tip walk-in. Acolo trebuie să fac o mascare, avem rigola, trebuie făcută hidroizolație, iar aici un dormitor care va veni și el tot gresie. Deoarece avem încălzire în pardoseală, știm cu toții că gresia la încălzirea pardoseală este cea mai indicată, pentru că randamentul de degajare a căldurii este unul maxim, adică mult mai eficient decât parchetul. Imediat urcăm și la etaj, care la etaj deja am finalizat două băi. Nu avem lumină, din păcate, pentru că am dus tot curentul, l-am dus jos la parter. Dar se vede, se poate vedea. Aici a doua baie. Aici vă arăt continuarea șemineului, pentru că este prelungit și la etaj pentru a încălzi și partea aceasta și să știți că dă randament, pentru că chiar eu l-am încercat astă iarnă, să zic așa, când am mai lucrat pe aici, am făcut focul în șemineu și s-a încălzit toată casa. Doar cu acest șemineu degajarea căldurii este mult mai eficientă cu această gresie, pentru că odată ce s-a încins această gresie, degajă toată ziua, chiar până a doua zi, degajă căldură. Deci, cum v-am mai spus, debitări la 45 de grade, fără colțare. Ceva frumos, zic eu. Sper să vă placă. Multă muncă, dar rezultatul este unul foarte, foarte, foarte bun. Nu uitați să vă abonați, să-mi distribuiți, să dați share la videoclipurile mele dacă v-a plăcut. Lăsați un comentariu. Dacă aveți vreo nelămurire vreodată, vreo întrebare, oricând vă pot răspunde prin comentarii. Vreau să cresc cât mai mult și în această meserie și pe acest canal de YouTube pentru a vedea cât mai multă lume. Trebuie împărtășit cu prietenii, cu colegii, cu familia, cu necunoscuții chiar, adică oameni străini, să vadă cât mai mulți. Pe pagina aceasta puteți găsi lucruri noi, pereți personalizați, pereți decorativi, reliefați. Am realizat de curând un perete după propriile mele idei, care este foarte, foarte frumos, de efect. Le-au plăcut tuturor urmăritorii mei din alte rețele și sper să vă placă și vouă. Nu uitați să te abonezi
și să lași comentariu dacă ți-a plăcut sau dacă ai vreo cea mai mică întrebare, mă găsești aici. Pe curând!